Cea de-a șasea ediție a programului eparhial de tabere Copilărie și Credință al Episcopiei Hușilor a ajuns la final. Timp de mai bine de două luni, peste 1600 de copii și tineri au avut parte de tabere și activități recreative organizate de sectorul Activități cu Tineretul al Eparhiei, în parteneriat cu Asociația Joy Camps România, care a implicat peste 90 de voluntari. Activitățile de vară din cadrul programului Copilărie și Credință s-au încheiat astăzi cu tabăra din localitatea Rafaila, județul Vaslui. Tinerii au participat la ateliere de creație, activități sportive și artistice, dar și la cursuri în care au învățat cum să acorde primul ajutor. Din program nu au lipsit momentele de rugăciune. Am participat în 11 comune și localități în taberele noastre care au vizat intensificarea misiunii printre copii și tineri a bisericii noastre. Cu binecuvântarea Părintelui Episcop Ignatie, voluntarii Asociației Joy Camps România, peste 90 la număr, au adus zâmbetele pe chipurile a peste 1600 de copii participanți la taberele din vara anului acestuia. Suntem foarte bucuroși că ne-am putut ruga împreună, că ne-am putut juca și că ne-am putut împărtăși cu trupul și sângele Domnului în fiecare tabără la finalul ei, la Sfânta Liturghie. Obiectivul principal al misiunii noastre este să-i apropiem pe tineri de Sfânta Taina Împărtășaniei și sigur să descopere frumusețea Ortodoxiei și credința noastră prin educația non-formală și preoții să se dezvolte în această latură a pastorației prin educația non-formală. În totalitatea lor, tabere au fost 11, dar au fost copii din foarte, foarte multe sate, din 27 de sate ale Episcopiei Hușilor. Ne-am implicat preoții, școlile, primăriile într-un parteneriat viabil prin care am putut să le oferim copiilor o tabără de neuitat și să transformăm vacanța lor într-o perioadă în care să se îmbogățească de aceste ateliere de lucru, de orientare, supraviețuire în natură, tir cu arc, muzică, dans, comunicare, spiritualitate și sigur de drumeții și de focurile de tabără, în jurul cărora am cântat și am dansat pe tot cuprinsul și pe tot parcursul acestei veri. Ultima tabără din cadrul programului eparhial Copilărie și Credință s-a desfășurat cu sprijinul școlii gimnaziale din localitate și al primăriei comunei Rafaila. La activități au luat parte peste 130 de copii.